Vreau să o invit pe doamna manager Carmen Elena Năstasă, în aplauzele dumneavoastră. Această frumoasă apariție de la Centrul pentru Cultură, care se identifică cu Carmen de la Carmen. Toată lumea o știe. Trebuie să mai zic eu, vacanțe muzicale, festivalurile de folclor și așa mai departe. Care, iată, ne îndesnește, ne ajută să putem juca spectacolele aici, să avem astfel de evenimente în sala Teatrului Tineretului, care nu e de aici, de acolo. Are atâta tradiție, are atâta energie, are atâta poveste în spate și noi, ca niște muritori de rând, ne bucurăm de ceea ce vine din spate și încercăm să lăsăm și noi ceva în urma noastră. Doamna manager, vă rog să spuneți ceva părinților, prietenilor, celor apropiați de clasa de actorie, de copii, de pe scenă și de Centrul pentru Cultură, cum să nu. Vă rog. Mulțumesc, Maria. Deja m-am emoționat. Carmen de la Carmen, așa mi-a spus o prietenă la un moment dat și mi-a plăcut la nebunie. Dar Carmen de la Carmen nu exista fără voi. Bine, dar de ce s-a luat această decizie? De ce nu a fost să o spita mai mult? Doamne, trebuie să înțelegeți. Problemele domnului Vaclav sunt extrem de serioase. Și nu sunt motiv de plâng, fără acea dimineață, că toată lumea este special. Vă rog foarte mult. În plus, domnul Vaclav este un om extraordinar. De capabil și nu ne dorim că o să-și revină în scurt timp. În plus, nu cred că familia dumnealui va fi de acord cu abordarea dumneavoastră. Doamne, cer părerea doamnei doctor. Vă rog să vă abțineți. Desigur, sunt chiar aici, doamna doctor Smirnov. În această situație sunt de acord cu domnișoara Sasha. E chiar foarte bine ce a spus. Însă pot adăuga faptul că pacientul prezintă anumite tulburări cognitive, emoționale, de percepție. Înțelegeți dumneavoastră. Vă mulțumesc, doamna doctor. După dumneavoastră? După dumneavoastră. Să nu-ți pară. Mie nu mi-a părut.